Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Există momente care nu au nevoie de reflectoare sau scenarii pentru a deveni eterne. Așa s-a întâmplat într-o după-amiază pe platoul de filmare, când, între duble, Halil Ibrahim și-a luat chitara și și-a lăsat sufletul să vorbească. Degetele lui alergau peste corzi cu blândețea cuiva care cânta nu la un instrument, ci la o amintire. Și în fața lui, stând în tăcere, era Slatirkoglu, cu ochii închiși, ca și cum melodia i-ar fi vorbit direct. Nimeni nu a întrerupt-o. Nimeni nu a șoptit. Întregul platou a încremenit sub acea armonie neașteptată. Scena nu era programată. Nici regizorul, nici scenariștii nu știau că acel moment va avea loc. A fost un act spontan, născut din impuls, afecțiune și poate ceva mai mult. Melodia era blândă, intimă, aproape confesivă. Nu avea versuri, dar nu avea nevoie de ele. Notele spuneau ceea ce cuvintele nu îndrăznesc. Și toți cei prezenți au simțit că sunt martorii a ceva dincolo de ficțiune. Când Halil Ibrahim a terminat de cântat, nu au fost aplauze. Doar o tăcere respectuoasă, ca și cum sunetul încă plutea în aer. Apoi, privind-o pe Slatirkoglu, a spus cu o voce joasă, dar fermă: "Numai tu poți înțelege această melodie." Era o frază simplă, dar încărcată de un simbolism care a făcut ca mai mult de una să se înfioare. Pentru că ceea ce s-a spus nu era despre muzică, ci despre complicitate. Despre ceea ce se construiește încet între doi oameni care se aleg reciproc chiar și fără să o spună. Slatirkoglu, cu ochii strălucind și inima bătându-i puternic, a răspuns cu o replică care a lăsat echipa fără suflare. Părea un cântec de al meu. Niciun scenarist nu ar fi putut scrie ceva cu asemenea încărcătură emoțională. A fost un răspuns care nu numai că a închis un moment, dar a deschis o ușă. Ușa către actorie, către dorința colectivă de a crede că există mai mult între ei decât camaraderie profesională. În ziua aceea, scena pe care au filmat-o împreună a avut o încărcătură emoțională diferită. O intensitate atât de autentică încât regizorul, după ce a văzut primele duble, a spus pur și simplu: "Nu pot atinge scena asta." Și așa a fost difuzată. Pur și simplu. Fără tăieturi. Fără retușuri. Pentru că ceea ce era acolo nu era actorie. Era conexiune pură. Era acel tip de chimie care nu poate fi fabricată sau falsificată. Pur și simplu o simți. Fanii, experți în a captura invizibilul, au reacționat rapid. Pe rețelele de socializare, mii de comentarii au repetat aceeași frază. Dragostea a început în serial și a crescut pe platourile de filmare. Și este rar ca un moment în afara scenariului să reușească să se infiltreze atât de subtil, dar totuși atât de puternic, în narațiunea unei producții. În ziua aceea, mai mult decât o melodie, ceea ce s-a interpretat a fost o legătură. Echipa tehnică, martori privilegiați, nu s-a putut opri din a vorbi despre asta zile întregi. Unii au spus că nu mai simțiseră niciodată atâta emoție reală în mijlocul unei filmări. Că ceea ce simțeau Halil Ibrahim și Slatirkoglu nu putea fi explicat, ci doar trăit. Și că această melodie, încă fără nume, devenise coloana sonoră secretă a platoului de filmare. Un fel de imn neoficial al iubirii nedeclarate pe care toată lumea își dorea să o înflorească. De atunci, chitara lui Halil Ibrahim a devenit un simbol. Nu este doar tovarășa lui în timpul pauzelor, ci o punte invizibilă către Slatirkoglu. Se spune că de fiecare dată când o acordează, zâmbește. Ca și cum ar recunoaște în fiecare notă o promisiune nerostită. Ca și cum ar ști că, dincolo de cuvinte, există un limbaj pe care doar ei îl împărtășesc. Cel mai frumos lucru la acel moment a fost naturalețea sa.
Nu au existat artificii, nici iluminare dramatică, nici discursuri pregătite. Doar un bărbat care cânta, o femeie care asculta și o tăcere care vorbea mai tare decât orice replică. A fost o scenă reală în mijlocul ficțiunii. O oază de adevăr unde emoția a revărsat de pe ecran. Rețelele de socializare au fost pline de fan art inspirate de scenă. Desene cu Slatircoglu ascultând cu ochii închiși, ilustrații cu Halil Ibrahim cu chitara sa, fraze brodate pe fotografii de pe platourile de filmare. Comunitatea care îi urmărește nu are nevoie de confirmări oficiale. Momente ca acestea sunt suficiente pentru ca ei să știe că ceea ce simt este real. Și acesta a fost unul dintre acele momente. Pentru mulți, a fost confirmarea a ceea ce simțiseră de mult timp, că există ceva mai profund între ei. Ceva care nu are nevoie de etichete sau interviuri. Ceva care se strecoară printre scene, în gesturi blânde, în râsete comune, în tăceri prelungite. Și acum, într-o melodie fără versuri. Unii colegi de echipă au mărturisit că încă fredonează acea melodie în cap și astăzi. Pentru că le-a fost întipărită în minte nu doar pentru frumusețea ei, ci și pentru ceea ce evoca. A fost ca un mic miracol care a întrerupt rutina filmărilor. O reamintire a faptului că dragostea, atunci când este autentică, poate apărea în orice colț, chiar și în timpul unei pauze între camere. Ceea ce s-a întâmplat în ziua aceea a fost mai mult decât o anecdotă. A fost încă un capitol dintr-o poveste scrisă în șoaptă. O poveste pe care cei doi protagoniști încă nu au definit-o, dar pe care toată lumea o citește printre rânduri. Pentru că atunci când dragostea nu se spune, se cântă. Și exact asta s-a întâmplat cu acea chitară. Din acel moment, atmosfera dintre ei pare să se fi schimbat. Există o nouă delicatețe în gesturile lor. O altă profunzime în privirile lor. Ca și cum acea melodie ar fi trezit ceva adormit. Ca și cum le-ar fi amintit de ceea ce știau deja, dar încă nu îndrăzneau să numească. Nu este prima dată când chimia dintre ei transcende platourile de filmare. Dar a fost cea mai pură. Cea mai transparentă și, poate, din acest motiv, cea mai de neuitat. Pentru că nu au existat martori care să intervină. Erau doar inimi care băteau la unison. Și asta, într-o lume plină de ficțiune, este mai valoros decât orice scenă perfectă. Actorii, chiar dacă încă nu vorbesc despre asta, au lăsat un mesaj clar fără a fi nevoie de cuvinte. Că există emoții care nu pot fi ascunse. Că adevărul, atunci când izvorăște din artă, devine și mai puternic. Și că atunci când Halil Ibrahim a spus, numai tu poți înțelege această melodie, vorbea dintr-un loc care nu cunoaște camere de filmat, sufletul. Iar Slatircoglu, în răspunsul ei, părea un cântec de-al meu, ea a acceptat acel mesaj doar cu aceeași sinceritate. Pentru că atunci când doi oameni reușesc să se găsească unul pe celălalt într-o melodie fără titlu, dragostea și-a început deja călătoria. Chiar dacă nu are încă un nume. Chiar dacă există doar printre acorduri, suspine și priviri. Pascali